We can start. We can start. Start you and I will translate. On behalf of NMO, I would like to thank you all for coming to this event. My name is Boško Nezić, I'm the Deputy Head of the Mission. This is Mr. Dritan Taula, the Head of Election Observation Mission of NMO, and Libovi Boji, which is our Executive Assistant to the Mission. Din numele IENEMO dorim să vă mulțumim la toți pentru prezența dumneavoastră. Domnul Boșco Nenezici este șeful adjunct al misiunii IENEMO, domnul Dritan Taula este șeful misiunii IENEMO și eu, Libovi Boji, asistenta dumnealor. Following an invitation of the Central Election Commission of Moldova, NMO has deployed an international election observation mission to observe the 24 February 2019 parliamentary elections. The mission is composed of a core team of 8 international experts based in Chisinau and 10 long-term observers deployed in 5 multinational teams of 2 throughout the country. Urmând invitația Comisiei Electorale Centrale a Republicii Moldova, IENEMO a detașat o misiune internațională de observare a alegerilor pentru a observa alegerile parlamentare din 2019, 24 februarie. Misiunea este alcătuită din echipa de bază, formată din 8 experți internaționali cu sediul la Chișinău și 10 observatori pe termen lung, separați în 5 echipe multinaționale, formate din a câte 2 persoane pe întreg teritoriul țării. The core team has been established since the beginning of the election period, and the long team observers have been deployed on 10th of January 2019. Since its deployment, the mission has monitored and assessed the overall environment in which elections are being held, performance of election management bodies, candidate registration process, electoral campaign, E-Day, and other aspects of the process. The EOM is assessing the electoral process for compatibility with international benchmarks and standards for democratic elections and the legal framework of the Republic of Moldova. Echipa de bază a fost creată de la începutul perioadei electorale, iar observatorii pe termen lung au fost stabiliți la 10 ianuarie 2019. Din momentul detașării sale, misiunea a monitorizat și evaluat mediul general în care alegerile sunt desfășurate, performanța organelor de gestionare a alegerilor, procesul de înregistrare a candidaților, campanie electorală, ziua alegerilor și alte aspecte ale procesului. Misiunea de observare a alegerilor evaluează procesul electoral în legătură cu compatibilitatea cu criteriile și standardele internaționale pentru alegeri democratice și cadrul legal al Republicii Moldova. On election day, 18 of 2 observers monitored the opening, voting, counting, and tabulation of results, transfer to COEX, as well as environment inside and around polling stations and campaigning in Moldova, whereas additional 3 teams observed election day in polling stations abroad. In total, NMO observed 115 polling stations, out of which 112 in Moldova and 3 abroad. În ziua alegerilor, 8 echipe, a câte 2 observatori, au monitorizat deschiderea, votarea, numărarea și totalizarea rezultatelor, transferul la consiliile electorale de circumscripție, precum și mediul în interiorul și în jurul secțiilor de votare și campania electorală în Moldova, în timp ce alte 3 echipe au observat ziua alegerilor în secțiile de votare de peste hotare. În total, IENEM a observat 115 secții de votare, 112 fiind în Moldova și 3 în străinătate. As a reminder, the mandate and scope of EOM is limited to monitoring of parliamentary elections, and the EOM is not monitoring the conduct of the Republican referendum held on the same day. However, selected aspects of the referendum that affect the parliamentary elections were observed and their impact on parliamentary elections assessed. Mandatul și scopul misiunii de observare a alegerilor se limitează la monitorizarea alegerilor parlamentare din 24 februarie 2019. Misiunea de observare a alegerilor nu monitorizează desfășurarea referendumului republican desfășurat în aceeași zi. În orice caz, anumite aspecte ale referendumului care afectează alegerile parlamentare au fost observate, iar impactul lor asupra alegerilor parlamentare a fost evaluat. Parliamentary elections of 24 February were held under a newly introduced mixed electoral system. NMO notes that the legal amendments did not have broad political consensus and were strongly criticized by domestic and international stakeholders, as well as that they were adopted despite the Venice Commission and OSCE advising against. Alegerile parlamentare din 24 februarie au fost desfășurate în baza sistemului electoral mixt nou introdus. IENEMO remarcă faptul că amendamentele legislative nu au avut un larg consensul
politic și au fost puternic criticate de părțile interesate, interne și internaționale, precum și că au fost adoptate în pofida recomandărilor Comisiei de la Veneția și OSCE-ODIHR, care erau contra. The outcome of constituency delimitation disregards provisions of the law related to the number of voters in each constituency, as most constituencies established in the territory of the country under control of Moldovan authorities fail to meet the criteria set forth in the electoral code with regard to number of voters and deviation percentage between constituencies. The turnout on election day in the 3 constituencies abroad raises questions on the principle of equality of vote, as the turnout in one constituency was much higher than the other 2 constituencies combined. Rezultatul delimitării circumscripțiilor nu ia în considerare prevederile legii referitoare la numărul de alegători din fiecare circumscripție electorală, deoarece majoritatea circumscripțiilor stabilite pe teritoriul țării, sub controlul autorităților moldovenești, nu îndeplinesc criteriile stabilite în codul electoral cu privire la numărul de alegători și procentul de abatere între circumscripții electorale. Prezența alegătorilor la vot la alegerile din 24 februarie în cele 3 circumscripții din străinătate ridică întrebări cu privire la principiul egalității votului, întrucât participarea alegătorilor la vot într-o circumscripție electorală era mult mai mare decât celelalte 2 circumscripții combinate. The conduct of the Central Election Commission in the aspects observed has been mostly efficient and transparent. Sessions of the CEC were open to media and observers, as well as to the public through online streaming. Decisions of the CEC were generally posted online in a timely manner. On election day, CEC has provided periodic information on the process and turnout, and after the closing of polls, has posted preliminary results online, which contributed to the transparency of the process. Conduita CEC-ului în aspectele observate a fost în mare parte eficientă și transparentă. Sesiunile CEC au fost deschise pentru mass media și observatori, precum și pentru public prin streaming online. Deciziile CEC, la general, au fost difuzate online în timp util. În ziua alegerilor, CEC a furnizat informații periodice cu privire la procesul și participarea la vot și, după închiderea secțiilor de votare, a afișat rezultatele preliminare online, ceea ce a contribuit la transparența procesului. Constituency electoral commissions were formed in time, and despite occasional changes in their composition, most COECs have conducted their duties timely and have shown a high level of cooperation with ANEMO observers. However, ANEMO knows that publication of decisions of some COECs was untimely, with many decisions still not published. Women were well represented as COEC members, with more than 55%. Comisiile electorale de circumscripție au fost formate la timp și, în pofida schimbărilor ocazionale în componența lor, cele mai multe CC-uri și-au îndeplinit îndatoririle în timp util și au demonstrat un nivel înalt de cooperare cu observatorii IENEMO. Cu toate acestea, IENEMO remarcă faptul că publicarea deciziilor anumitor CC-uri a fost inoportună, multe decizii fiind încă nepublicate. Femeile au fost bine reprezentate ca membri ai CC-urilor cu peste 55%. The CEC has registered 15 contestants, 14 parties and 1 electoral bloc for the national constituency, whereas 325 candidates participated in elections in single-mandate constituencies. Several candidates were being granted the right to stand for election as late as few days before election day, which significantly impacted their possibility to equally campaign. CEC a înregistrat 15 concurenți, 14 partide și un bloc electoral pentru circumscripția națională. Câțiva candidați au primit dreptul de a participa la alegeri doar cu câteva zile înainte de ziua alegerilor, ceea ce le-a afectat în mod semnificativ posibilitatea de a organiza campanie electorală egală. Also, although legal amendments regarding the process of signature collection eliminated a number of unnecessary bureaucratic procedures and lowered the number of needed signatures, in line with previous recommendations made by the Venice Commission, ANEMO and OSCE-ODIHR, the procedure is still highly strict and burdensome, which, combined with the lack of familiarity of candidates and their initiative groups with the procedures, led to a number of candidates being refused registration. Deși modificările legislative privind procesul de colectare a semnăturilor au eliminat o serie de proceduri birocratice inutile și au redus numărul de semnături necesare, în conformitate cu recomandările anterioare ale Comisiei de la Veneția, IENEMO și OSCE-ODIHR, procedura este încă foarte strictă și împovărătoare, care, combinate cu lipsa de familiaritate a candidaților și a grupurilor lor de inițiativă cu procedurile, au dus la refuzul înregistrării unui număr de candidați. Now I would like to give word to Mr. Taula, Head of Mission. Thank you, Bashka.
The electoral campaign was intense, especially as the election day approached, with a high number of personal accusations between contestants, often resulting with formal complaints to the CEC and to the courts. Main messages of the campaign were about domestic topics, especially related to economy and anti-corruption, whereas some candidates in single-minded constituencies campaigned on matters that are of competence to the local administration. Campania electorală a fost intensă, mai ales la apropierea zilei alegerilor, cu un număr mare de acuzații personale între concurenți, adesea rezultând din plângeri oficiale adresate cecului și judecătoriilor. Principalele mesaje ale campaniei s-au referit la subiecte interne, în special legate de economie și anticorupție, în timp ce unii candidați în circumscripții uninominale au desfășurat o campanie electorală pe probleme de competență administrației locale. Misuse of administrative resources, pressure of state employees, and allegations of lobbying were stated by many interlocutors, whereas third-party involvement in campaigning was even recognized by the Central Election Commission. Also, the timing for the introduction of many measures and activities of local and central governments during the electoral period raises questions about their true purpose. Folosirea abuzivă a resurselor administrative, presiunile asupra angajaților de stat și acuzațiile de cumpărare a votului au fost declarate de mulți interlocutori, în timp ce implicarea terților în campanie electorală a fost recunoscută și de Comisia Electorală Centrală. De asemenea, calendarul introducerii multor măsuri și activități ale administrațiilor locale și centrale în perioada electorală ridică întrebări cu privire la scopul lor real. 2,141 polling stations were established for these elections, 123 of which for voters residing abroad and 47 for voters from the left bank of the River Dniester. The number and location of polling stations established for constituencies abroad and relocation of 31 out of 47 polling stations assigned to voters residing in Transnistria due to security reasons have been considered by some electoral consensus as politically motivated in an attempt to reduce the number of voters from abroad and from Transnistria. Pentru aceste alegeri au fost create 2141 secții de votare, dintre care 123 pentru alegătorii care locuiesc în străinătate și 47 pentru cei de pe malul stâng al Nistrului. Numărul și locațiile secțiilor de votare constituite pentru circumscripțiile electorale din străinătate și relocarea a 31 din cele 47 de secții de votare atribuite alegătorilor din Transnistria, din motive de securitate, au fost considerate de unii concurenți electorali drept motivate politic, în încercarea de a reduce numărul alegătorilor din străinătate și a celor din Transnistria. Election day was generally calm, and procedural elements of the process were conducted in a professional manner by the precinct electoral bureaus. NMO observers reported sporadic procedural mistakes and ambiguities during election day, mostly due to the latest amendments and procedures introduced, such as electoral campaigning on election day, use of cameras, and holding of the referendum on the same day as elections. Most polling stations observed were not fully accessible to voters with mobility impairments. Ziua alegerilor a fost, în general, calmă, iar elementele procedurale ale procesului au fost desfășurate într-o manieră profesională de birourile electorale ale secțiilor de votare. Observatorii IENIMA au raportat greșeli și ambiguități procedurale sporadice de-a lungul zilei alegerilor, în special datorită ultimelor modificări și proceduri introduse, cum ar fi campania electorală în ziua alegerilor, utilizarea camerelor de luat vederi și desfășurarea referendumului în aceeași zi cu alegerile. Cele mai multe secții de votare observate nu au fost pe deplin accesibile alegătorilor cu deficiențe de mobilitate. NMO observed the widespread organized transportation of voters from the left bank of the Dniester River, whereas allegations of vote buying were also reported by different electoral stakeholders to the authorities and are being investigated. IENIM a observat transportul în masă organizat al alegătorilor de pe malul stâng al Nistrului, în timp ce acuzațiile de cumpărare a voturilor au fost de asemenea raportate autorităților de către diferite părți interesate și urmează a fi investigate. The legal framework for elections contains provisions aiming to improve equality of gender representation both in the national and uninominal constituencies.
However, in the absence of regulations about positioning women candidates in the national party list, the legal provisions do not secure adequate gender representation in the parliament. Cadrul juridic pentru alegeri conține prevederi menite să îmbunătățească egalitatea de reprezentare a genurilor, atât în circumscripțiile naționale, cât și în circumscripțiile uninominale. Cu toate acestea, în absența unor reglementări privind poziționarea candidaților femei pe listele naționale de partide, dispozițiile legale nu asigură reprezentare de gen adecvată în Parlament. Despite a high number of media outlets, plurality of viewpoints is hindered by high concentration of ownership and close ties of media to politics. The Audiovisual Coordinating Council has sanctioned a number of media for bias in favor or disfavor of certain contestants. However, the monitoring and sanctioning mechanism of the CCA was not efficient and failed to secure that voters were provided with unbiased and balanced viewpoints. În pofida numărului mare de media, pluralitatea punctelor de vedere este împiedicată de o concertarea înaltă a proprietății și de legăturile strânse ale mass-mediei cu politica. Consiliul Coordonator al Audiovizualului a sancționat un număr de instituții mass-media pentru părtinire în favoarea sau dezavantajul anumitor concurenți. Cu toate acestea, mecanismul de monitorizare și sancționare al Consiliului Coordonator al Audiovizualului nu a fost eficient și nu a reușit să garanteze alegătorilor puncte de vedere imparțiale și echilibrate. I would also like to remind everyone that the electoral process is still ongoing and that the election observation mission of ENEMO will be in the country until the end of March and will continue to observe and assess the next phases of the election process with a special focus on election dispute resolution, which is the phase that is starting now. Aș vrea să vă reamintesc că procesul electoral încă continuă și misiunea de observare a alegerilor va fi în țară până la sfârșitul lunii martie și va continua să monitorizeze și să evalueze următoarele etapele procesului electoral, acordând o atenție deosebită soluționării litigiilor electorale. And to conclude, I would like to remind again everyone that the election observation of ENEMO to Moldova for the 2019 parliamentary election is financially supported by the Embassy of the Kingdom of the Netherlands, Sweden, the National Endowment Foundation of the US Congress, the National Democratic Institute, and the European Union, and to thank all our supporters. Misiunea de observare a alegerilor din cadrul ENEMO în Moldova pentru alegerile parlamentare din 2019 este susținută financiar de Ambasada Regatului Țărilor de Jos, Suedia, Fundația Națională de Dotare a Congresului SUA, prin Institutul Național Democratic și Uniunea Europeană. Și de asemenea dorim să mulțumim tuturor suporterilor noștri. Thank you. These were the preliminary conclusions of the ENEMO mission. I would just to say that the full statement of preliminary findings and conclusions will be posted on our webpage very shortly. De asemenea, vrem să vă spunem că acestea doar au fost concluziile preliminare, iar raportul va fi publicat în timp scurt. So, aveți careva întrebări? Thank you for your report. So considering your preliminary findings and what your observers have reported, would you say that this election complied with the democratic standards or not, or to what extent? Okay. It's not something that you can measure quantitatively, so it's not something that can be said in a black and white, did it comply with international standards or not. As we said, Deci nu este ceva care noi am putea să comparăm cu alb sau negru sau să spunem că corespund sau nu în total sau în contradictorie cu standardele internaționale. As we said, the electoral process is still ongoing, and we are now in front of a very important phase of the electoral process, which is the election dispute resolution. La momentul de față noi suntem încă în proces electoral și suntem într-o etapă destul de importantă de soluționarea disputelor care au apărut după alegeri. ENEMO is going to pay very close attention to election dispute resolution and to how the grievances of different contestants are going to be addressed in the courts. ENEMO va atrage atenție deosebită la modalitatea cum disputele electorale vor fi soluționate.
And we are going to, this being a very important phase, we are going to assess the full electoral process when this phase is finished. Și vom face o evaluare a întregului proces după ce această etapă va fi finisată. Follow-up question. You walked us through some frauds or infringements that some stakeholders or participants in the elections reported, such as vote buying, pressure on public officials, and so on. To what extent would you say that these cases are valid and they influenced to some extent the result of the election or not? With regard to pressure, intimidations, this is something that we heard from interlocutors. It's for NMO observers, it's impossible to verify if these allegations are 100% accurate. However, these were allegations that we heard from many interlocutors, and that is the reason that we are putting it in the report. Despre încălcările date, echipa NMO a observat din ceea ce au spus alți interlocutori, însă și echipa NMO nu a avut posibilitatea să verifice de sine stătător asta, dar oricum asta va fi analizat și va fi scris în raportul final. The particularities of these elections with 51 different constituencies makes that the whole process, basically we had 51 different electoral processes running. Ceea ce vrem să spunem este că, luând în considerație că au fost 51 de circumscripții uninominale, noi am avut parte de 51 de diferite procese electorale. So allegations of misuse of administrative, allegations of vote buying or intimidation and misuse of administrative resources were more frequent in some constituencies and were not noticed in some constituencies. Și ceea ce ține de încălcările cu privire la utilizarea resurselor administrative sau cumpărarea voturilor, nu putem să le atribuim la toate circumscripțiile uninominale, fiindcă în unele circumscripții uninominale acestea au fost constatate, în altele nu. So we would say that probably the impact on the will of the voters is different in different constituencies. Respectiv, impactul voinței alegătorilor este diferit în dependență de circumscripție. Which calls for a more thorough analysis than a statement of preliminary findings and conclusions, which is we are doing today. Ceea ce duce la o analiză mult mai aprofundată decât doar constatările preliminare pe care le raportăm astăzi. So instead of doing a blanket statement of the whole process, we would rather prefer to go more into details. And of course, with our final report, we have a full analysis of how much and how and if it has impacted the voters' will, but giving two different constituencies. Respectiv, în loc ca să facem o concluzie generală în întregile alegeri, noi am dorit să mergem în detalii pe fiecare circumscripție și asta va fi constatat anume în raportul nostru final. Do you have any preliminary recommendations for the authorities? Most of the recommendations will be related to to be addressed in the legal framework, and it's not the in due time we will of course address recommendations, which we're not going just to say these recommendations. We will sit down and talk with electoral officials and with Moldovan authorities and discuss these recommendations with them, not only write them in the report. Recomandările noastre vor fi, ele vor ține mai mult de cadrul legal și mai mult ca atât, ele nu vor fi doar scrise în raport, totodată vor fi discutate cu oficialitățile electorale și cu autoritățile statului. However, from our preliminary conclusions, some recommendations can already be drawn. So basically, wherever we are doing a conclusion that something didn't go right, basically we are going to recommend to fix that. Totodată, chiar și în constatările noastre preliminare, puteți observați careva recomandări. Atunci când noi găsim că ceva nu este în regulă, totodată venim și cu soluții ca recomandare. No questions? Mai sunt întrebări? Thank you very much for coming. Mulțumim foarte mult.